Rugăciune la timp de boală. Sfântă Mare Mucenița lui Hristos, Filofteia, ne rugăm ție cu genunchii plecați și cu fierbinți lacrimi. Adu-ți aminte de neputința firii omenești care cuprinde și înfășoară pe tot muritorul de la naștere întocmai ca mrejele paianjenului. Într-o aceste mreji fiind căzuți și noi smeriții și neputând scăpa de ele fără ajutorul lui Dumnezeu, te rugăm pe tine să ne fii mijlocitoare către dânsul, căci el însuși te-a preamărit și te-a trimis în această țară ca să o aperi, să o păzești de toate răutățile. Așa, Sfântă Mare Mucenița lui Hristos, Filofteia, milostivește-te spre lacrimile bătrânilor, spre suspinele maicilor, spre cerele pruncilor și spre noi care cădem cu genunchii plecați și cerem prin rugăciunile tale cele sfinte ajutor și mântuire din supărările ce ne cuprind. Căci știm, Sfântă Muceniță, că pentru păcatele noastre plătim toate acestea, adică boli, sărăcie, prigoniri de la vrășmași, neploaie la vreme și alte asemenea răutăți. Pentru aceasta cădem la milostivirea ta, ca să nu pătimească și cei nevinovați pentru noi. Fie-ți milă și te roagă lui Dumnezeu pentru noi, ca să strigăm ție: bucur-te, Fecioară, Mare Muceniță Filofteia! Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.